Turi, Turi, Turi. Și așa fiecare ce Pune și ajung să faci Vrei? Vrei mânca ceva astăzi? 3 are. Eu? Mamă, să-și pună țuică în el. 120 și 150. Știi că ăsta e butoi de ții? De ce? Stă lângă poartă. Ah, știu, e cotelul și ăla acolo. I-am dat. Nu, nu sunt șopete. Eu ți-am zis și coia și ai nu. Mai spate aproape de ele de pe găs. Mijlocarea central mai degrabă am cumpărat în mijloc. Păi și de exemplu, nu poți să compari, nu poți să compari până aici nu? Pot să-i compare, fac chestii că știu toți eu în mijlocarea asta. Eu știu mai bine cam. Așa cu emotivare?